În anul 1812, când Helsinki a devenit capitala Finlandei, Alexandru I a hotărât construirea a două catedrale, una ortodoxă și una protestantă, dintr-o parte din banii de impozite. Cea construită atunci s-a dovedit a fi prea mică, iar doar jumătate de secol mai târziu a fost ridicată în locul ei catedrala Uspensky, cea din spatele meu. Arhitectul care a proiectat-o a fost de origine rusă, ceea ce se poate vedea destul de ușor în detalii arhitecturale, mai ales în forma cupolelor sub formă de ceapă. Catedrala Uspensky este dedicată Fecioarei Maria, iar ca fapt divers, în anul 2007, într-o zi, undeva între orele 12 și 1, deci în plină zi, când biserica era vizitată de câteva zeci de turiști, s-a furat o icoană și nu a fost găsită nici în ziua de astăzi. Icoana era Sfântului Nicolae și era considerată foarte valoroasă. După cum știți deja, țarul Alexandru I a hotărât construirea a două catedrale, una ortodoxă și una protestant-luterană. Catedrala din Helsinki a fost construită între anii 1830-1852 în stil neoclasic, iar de pe acoperișul ei, cei 12 apostoli veghează asupra orașului. Între timp, clădirea albă a devenit un adevărat simbol al orașului Helsinki. Turul gării din Helsinki este astăzi unul dintre cele mai cunoscute simboluri ale orașului. Puțin își mai amintesc însă că în timpul primului război mondial, când gara încă nu era finalizată, aceasta a folosit drept spital, iar turnul ei ca morgă. Am hotărât să schimbăm parcarea pentru vreo 2 zile. Este tot o parcare gratuită, foarte aproape de sauna Loilei, este cea din lemn, la care chiar am vrea să mergem cel mai probabil mâine. Așa că am hotărât că ar fi o idee bună să fim mai aproape de ea. Da, până la 7 e deschis astăzi. Hello. 2 tickets, please. €10 By card. Yeah. Here's your receipt. That's what you're going to spend. Thank you. Este una dintre cele mai inedite atracții din Helsinki, o biserică construită direct într-o peșteră, în piatră rezistă încă din era glaciară. Nu are clopote, în locul clopotelor se cântă o melodie.
Ne aflăm deasupra unei atracții mai inedite din Helsinki, o biserică într-o peșteră. Rocile în care a fost săpată au fost modelate de calota glaciare în ultima eră glaciară și, datorită arhitecturii, nu au fost instalate clopote, ci din oră în oră se aude un cântec. Este și muzică de fond în interiorul bisericii, dar din oră în oră se aude o melodie mai specială. Intrarea costă 5 euro și... Helsinki nu are un centru medieval. Cele mai vechi clădiri din oraș au în jur de 200 de ani și sunt bisericile pe care le-ați văzut deja. Însă are foarte multe clădiri care au cel puțin fațada din cărămidă roșie, după cum se poate vedea și în această zonă. O să le vedeți peste tot, ceea ce îi dă un aspect aparte. Grădina de iarnă a orașului Helsinki este o mini-grădină botanică aflată chiar lângă centrul orașului. Are inclusiv o seră cu peste 200 plante tropicale, care și este deschisă atât vara cât și iarna. Iarna, mai ales turiștii vin aici pentru a se încălzi un pic în zilele cu temperaturi negative din Helsinki. Cea mai veche plantă de aici este o camelie și are o onorabilă vârstă de 130 de ani, datând practic de când a fost înființat parcul. Este un loc plăcut atât de către localnici cât și de turiști care vor veni să se relaxeze aici sau pur și simplu să vadă plante pe care poate nu le-au mai văzut sau vor să le revadă. Dacă asculți bine, se aude cascada acum un pic. Monumentul Sibelius este dedicat unui compozitor finlandez. Se află într-un parc care arată foarte frumos în luna mai, când înfloresc cireșii japonezi. Dar chiar și când nu este sezonul cireșilor, tot este un lucru interesant. Faptul că te poți plimba prin acest monument și să auzi diverse sunete. Nu știu dacă se aude ecoul. Arată interesant. O idee originală. Când bate vântul se aude și mai frumos, atunci e ca o muzică naturală. Nu știu dacă Sibelius ar fi încântat de monumentul care a fost dedicat, dar noi cred că suntem. Este o cafenea foarte drăguță lângă parcul în care se află Sibelius Monument, pe marginea unui lac. Este foarte apreciată atât de către turiști cât și de către localnici, mai ales pentru aspectul său interesant. O să vedem un pic și prețurile. Și aceasta este limuzina casei. Ei ollut tarpeeksi määrittelemään.
Mä yritän alas tehdä Ne-a plăcut foarte mult cafeneaua. Se pot închiria și caiace și canoe de acolo, dar costă 25 de euro ora. Și e foarte simpatică atât cafeneaua cât și ideea de a avea un grill la care poți face cârnați și bezele. Deci a fost foarte plăcut. Majoritatea oamenilor sunt finlandezi, deci cred că nu este o capcană turistică, chiar e foarte plăcută atmosfera și ne place. Sâmbătă am văzut că este și muzică live de jazz, dar în timpul zilei, de la 2 la 4 parcă. Deci este un mod plăcut de a petrece o seară sau o după-amiază. Chiar o recomandăm. Prețurile nu sunt foarte mari pentru Helsinki, adică 5 bezele cu bețișorul au costat 2 euro, un ceai 2,70 euro și cârnații erau 2,90 euro bucata. Aproape de cafeneaua Regata și monumentul lui Sibelius se află și parcul de distracții Linnanmäki. Noi nu vom merge, dar presupun că sunt oameni interesați printre voi. Aici este un loc în care se poate distra întreaga familie, atât cei mici cât și cei mari. Sunt tot felul de trenulețe, roată, turn și multe alte instalații. Sunt multe parcuri în Helsinki, dar momentan acesta este cel care ne-a plăcut cel mai mult. Se numește Keiväipuisto și în jurul lui este o pistă de biciclete, de pe care tot timpul privește către mare. Este și plin de găște călugărițe. Mai devreme au trecut câteva strada, dar pe la trecerea de pietoni. Foarte drăguțe. Biblioteca Oodi este mult mai mult decât o bibliotecă, este un adevărat centru de recreere și de cultură. În interior poți răsfoi reviste, cărți, poți închiria dacă ai abonament, care cred că este gratuit chiar și pentru localnici. Găsești inclusiv bancuri de lucru la care poți învăța să coși, să editezi video, poți să-ți înregistrezi propria ta melodie în unul dintre studiourile lor de înregistrări, poți să-ți printezi propriile piese 3D din plastic sau să-ți tai forme din lemn. Există inclusiv camere în care elevii sau adulții se pot aduna pentru diverse proiecte, meeting-uri, și totul este gratuit. Sunt unele servicii care se plătesc atunci când ai nevoie de materiale în general sau biletele la film, pentru că da, în interior este și un cinematograf. Chiar și turiștii pot intra gratuit și pot explora cele 3 etaje ale bibliotecii Oodi. La etajul superior este o platformă, dar nu are o priveliște extraordinară, este destul de joasă. Un fapt interesant despre biblioteca Oodi este că la momentul construcției, finlandezilor li s-a cerut să voteze dacă vor să se construiască din banii publici o saună cu un centru de relaxare sau o bibliotecă. S-a crezut că va câștiga sauna, bineînțeles, având în vedere tradițiile finlandezilor, dar a câștigat biblioteca. Și aceasta este cea care s-a construit.
Astăzi vom merge la saună, la Loili. Este cea mai populară saună din Helsinki, atât pentru localnici cât și pentru turiști. Biletul costă 23 de euro, pentru că Finlanda a adoptat deja euro de prin 2001-2002, deci nu trebuie să faceți prea multe griji referitoare la schimbul valutar. În ciuda prețului, este tot timpul plină. Noi nu am găsit bilete pentru ziua în care voiam și a trebuit să o luăm pentru a doua zi. Deci, dacă vreți să veniți, ar fi bine să vă rezervați biletul din timp. Se poate și urca pe sauna Loili, pentru că vine și mai bună și pare să fie deschis. Iar acolo stăm noi undeva. Cam a treia rulotă. Am ieșit de la saună și ne-am mutat din nou în prima parcare în care am stat. Nu am filmat nimic în interior, dar o să vă povestim cum a fost. Da, poate vă punem o poză cu cum arată sauna din exterior. Cred că deja o să fie filmări. Au 3 saune. 2 pe lemne și una electrică. Una din cele pe lemne este chiar o saună cu fum, deci ceva mai tradițională încă. Oamenii se și loveau în interior cu niște crenguții de mesteacă. Păreau foarte încântați. Da, nu știu, sadomasochiști. Că e plăcut, nu știu, că citisem și eu de chestia asta, dar n-am crezut că o să vedem live. Nu știu, prefer să nu. Și partea cea mai interesantă era răcirea de după saună. Erau dușuri clasice, bineînțeles. Dar și după aia, o baie în gârlă. Și gârla e Marea Nordului. Și e Baltică, pardon. E Marea Baltică și da, e rece. Am intrat până la gât de 2 ori. Mi-a ajuns. Eu am avut un pic de curaj mai mare de data asta. S-a îndepărtat câțiva metri călin de scară. Da. După nu mai știa cum să o prindă mai repede. Păi începea să-mi fie rece. Deci, e un semn că te-ai răcit. Suficient. A fost interesantă experiența. Value for money, nu știu dacă e chiar foarte bună, adică făcând o comparație cu Estonia, unde am dat 16 euro pe 3 ore. Și aveai și piscină și mai multe saune. Și saune umede și saune uscate. Da, nu e cea mai bună afacere, să spunem, dar fiind vorba de Finlanda, unde trebuie să mergi la o saună, cel puțin. Și pe lângă aia e o saună mult mai turistică față de cea unde am fost în Estonia. Da. Asta experiența este interesantă una peste alta și vă recomandăm. Oricum, la o saună ar trebui să mergeți dacă ajungeți în Finlanda. Acum, dacă bugetul este mai redus, există și saune gratuite. Una dintre ele este sauna Sompa parcă. Chiar în Helsinki se află, am fost și noi să o vedem și poate chiar o să și încercăm în seriile următoare, încă nu știm. Vedem asta. Dar e 100% gratuită, erau foarte mulți oameni, se poate face și al naturel acolo, sauna. Cu scăldatul e tot în mare. Da, răcitul e doar în mare acolo și poți să faci donații pentru saună, dacă vrei. Da. Nu obligă pe nimeni, au 3 valori de donații, parcă 5, 10 și 15 euro și dacă vrei o donație recurentă lunară. Sunt în panouri de afiș cu toate informațiile astea acolo, la acea saună gratuită. Pentru finlandezi, sauna face parte din igienă, nu este considerată un lux. Este ceva ce trebuie să facă toată lumea. Da, și chiar am văzut copii. Da. Bine, undeva pe la 12-14 ani, ceva de gen aveau ea. Cred că nu trebuie să înțeleg finlandeza ca să înțeleg ce s-a întâmplat în sauna mică de afară, când băiatul ăla de 24 de ani i-a alungat pe băieții de vreo 14 ani. Deci, păi, dar nici nu erau foarte hotărâți ce vor. Și nici ce loc nu prea era în sauna aia. Da. Și nu trebuie să înțeleg finlandeza ca să știu că i-a alungat așa. Haideți mai târziu. Da. Bun. Ne vedem mâine.
Ceau, ceau. Astăzi vom merge cu transportul lor. Am luat 2 bilete de o zi, de către 9 euro fiecare. O singură călătorie a costat 3 euro și ceva. Iar un bilet de o zi pentru zonele A și B a costat 9 euro. Și am luat autobuzul de la parcare până în centru. Vom face un field tour. Iar apoi vom lua ferul pentru insula Somen. Deci kilogramul de căpșuni este 6 euro. Nu știu, aici e 6. Da, la litru, e la litru aici. 6 euro litru, 2 litri e 10. Asta e 6 euro litru. Pentru prima dată când mâncăm în oraș în Finlanda, am venit la piață, piața centrală. Da, în toate standurile cu prăjina portocalie au mâncare. Ne-am ales un platou de pește, Călin nu mănâncă pește, el și-a ales un platou de ren. Burger și cârnați de ren, cartofi și legume. În schimb, Călin mănâncă fructe de mare, așa că pot să dau la schimb calamari pe ceva din ren ca să pus și eu un pic de la el. Mă mai gândesc. Da. Platourile au fost 19, respectiv 18 euro. De Finlanda. Probabil că Norvegia nu s-a mâncat, nici măcar în weekend. Vom vedea. Al meu are 2 tipuri de pește, somon și acest peștișor foarte mici. Un fel de hamsică, plus calamar. Cum se vede, a fost foarte bun, absolut legumele foarte bine făcute. La tine nu se Am doar somon. Nu se vede. Și ăsta e mai. Da. Eu n-am mâncat tot, inclusiv suplimentul de la mine deja. Eu sunt un pic în urmă, dar e foarte bun. Cartofii au și mărar, foarte buni, chiar și peștii mici. Au fost foarte buni și ea. Sunt condimentare. Au fost făcute ok, cum trebuie. Ia să vedem cum am usat încă. Nu, un pic sărată. Sigur nu vrei să guști? Foarte bun. Da, no cerem rifan ni gaban în Japonia. Ya, hijo, ya. Ay, cubierto con pánico. Ahí mismo.